În iarna lui 1475, Ștefan cel Mare a pregătit la podul înalt o capcană uriașă. Armata otomană condusă de Suleiman Pașa înainta sigură, fără să bănuiască terenul potrivnic. Ștefan cunoștea fiecare mlaștină, fiecare pantă și fiecare potecă ascunsă din acele locuri. A ascuns oameni în păduri și a lăsat ceața să-i acopere mișcările. Când turcii au intrat adânc în vale, sunetele au fost înghițite de abur. Atunci, din ascunzători, moldovenii au izbit flancurile și au rupt ordinea inamicului. Panica a crescut rapid, iar mlaștinile au transformat retragerea într-un dezastru total. Croniciile spun că victoria de la podul înalt a zguduit întreaga lume creștină. Ștefan nu a câștigat doar o bătălie, ci a salvat pentru moment Moldova. Iar această victorie a rămas până azi dovada că terenul poate învinge armatele.